În urmă cu 50 de ani se predica că televizorul este păcat. A venit o generație de oameni deștepți și au spus, Doamne, asta e legalism. Într-adevăr, nu cred că putem predica azi în spiritul ăsta, dăm o listă, televizor, cine are, merge în ea. Nu. Dar v-ați făcut vreodată analiza să vedeți ce mai e bun în cutia asta? Emisiunile pe care le iubești sunt un atentat la puritatea ta vizuală? Ce privești? Da, sunt mulți care privesc. Ce privești? Filmul de după ora 12? Ai ajuns să te obișnuiești cu pătrățelele, cu cercurile, ca și cum nu e chiar atât de... Ce? Show-uri? Ce să vezi la show-uri? Hai să facem o analiză culturală a lumii în care trăim, să vedeți cât de mare este asaltul. Care este premiza? Cred că biserica n-ar trebui să fie mai libertină, mai largă. Băi, frate, nu mai merge, că, Doamne, acum suntem în lumea. Dimpotrivă, la cât de agresiv e diavolul. Noi ar trebui să fim mai stricți cu noi înșine. Conștienți fiind că, de fapt, prin mediile astea vin atâtea atacuri. Nu putem legifera, cutia aia este păcătoasă. Dar ce vizualizezi? Fii onest cu tine însuți. Știm ce înseamnă show-uri, oricare ar fi alea, de gătit, de cutare. E plin de moderatoare, da? Până și la știri, domnule. Eu sunt un om civilizat și îmi plac știrile, dar am ajuns să mă scârbesc. Că, din păcate, prezentatoarele noastre prezintă mai mult decât știrile. Zice că vine frigul și ți-e cald. Iertați-mă. Am ajuns să-mi fie scârbă de știri. Pentru că se consideră că trebuie să fie și acolo un pic de miere, să se arunce bombardamentul la vizual. Și omul decent, care chiar vrea să trăiască după principii, are probleme, este testat din greu, chiar la o emisiune de știri.